Bună ziua, dragii mei! Astăzi o să vă prezint o garnitură deosebită de orez prăjit cu ou și legume, asortată cu rețeta puiului baharat, pe care deja o aveți pe canalul nostru. Am făcut puiul după rețeta tradițională, pus în tigaie cu mirodenii, ulei de alune. Către final am aruncat o jumătate de ardei roșu, capia tocat mărunt și puțină ceapă verde, în momentul în care deja am oprit focul de sub oală. Vedeți ce bine arată și ce culori are această mâncare. Tot la final am pus 2 ardei, 2 chili, sweet chili. Cine dorește poate să pună ardei iute. Capacul va veni din nou pus pe cratiță și va înmuia ardei. Am pus unt, ulei și puțin ardei roșu, orezul basmati cu o infuzie dată de o rămurică de rozmarin. Stingem cu puțin sos de soia pentru coloratură și pentru gustul sărat specific. Iar după ce am oprit focul, spargem un ou și îl amestecăm foarte, foarte bine. Gustul va fi deosebit, textura asemenea. Este o garnitură care se pretează la carnea ușoară, la carnea albă. Am ornat-o tot în tigaie cu niște ceapă verde tăiată mare și niște roșii sherry, care se vor înmuia foarte, foarte bine de la căldura emanată de orez. Pulpele noastre deosebite, este o rețetă pe care o găsiți pe canalul de YouTube și care vă recomand cu mare, mare încredere. Se face foarte ușor, până la finalul rețetei nu durează mai mult de 50 de minute. Priviți ce bine arată, este un gen de mâncare care poate fi pus la masa de duminică, în momentul în care aveți niște prieteni invitați la masă sau dacă doriți o cină în doi. Așa am servit noi acest fel de mâncare după o zi de muncă. Suntem în bucătăria Food Love și ne-am bucurat de ce am gătit. Ne place să ne bucurăm de mâncare, de culoare, de miros, de gust. Ce pot să vă spun? Gătiți și vă iubiți, în ce ordine vreți voi, dar să o faceți. Să vă bucurați de mâncarea bună, să vă bucurați de rețetele pe care le găsiți pe canalul nostru culinar și să aveți timp bun împreună, să vă bucurați de viață, pentru că viața este colorată, nu-i așa? Farfuria de prezentare pentru final, culoare, gust, miros, cardamonul și baharatul sunt deosebite. Poftă bună vă doresc!